Astăzi vom demonstra încă o dată că românii sunt deștepți, talentați și capabili să exprime toate aceste calități dincolo de orice graniță, avându-l ca invitat pe regizorul și scenaristul Florin Șerban, cunoscut pentru filmul Eu când vreau să fluier, fluier, film premiat cu Ursul de Argint la 60-a ediție a Festivalului Internațional de Film de la Berlin din anul 2010. Premianți ne-am simțit și noi alături de el, primind drept medalie premiera filmului Box la Ploiești, film deja declarat fruntaș anul trecut de către Federația Internațională a Criticilor și Jurnaliștilor de Cinematografie de la Carlo Vivari. Care este povestea acestor opere, o vom afla în momentele următoare de la însuși autorul lor. Mă bucur foarte tare să vă am în cadrul emisiunii la Ploiești pe dumneavoastră. În primul rând, nu vreau să pierd ocazia și anume aceea de a vă spune la mulți ani, pentru că ieri a fost o zi deosebită din viața noastră, iar eu mă bucur, noi ne bucurăm că sunteți aici lângă noi. Mulțumesc, mulțumesc de invitație, mă bucur să fiu, să fiu aici, în sfârșit. Am așteptat destul de mult lansarea în Ploiești și sper să fie pe măsura așteptărilor. Aș vrea să ne spuneți, din 30 octombrie, de ce a durat atât de mult până când ați ajuns la Ploiești? Ploiești este un oraș cultural destul de important. Da, e destul de greu de intrat în cinematografe cu filme care nu sunt Hollywood. Și atunci tot timpul trebuie găsit locul potrivit, omul potrivit. Acum am găsit ajutor la cei de la Twins, care au fost interesați, care au fost interesați de film, unde rulează filmul. Ne-a ajutat foarte mult colega dumneavoastră, Tina Popescu. Fără lucrurile astea, nici nu cred că s-ar fi putut întâmpla proiecție în Ploiești deloc. Deci sunt câțiva vinovați care trebuie să le mulțumim. Exact. Pentru exact. Că avem și aici, la Ploiești, filmul Box. Aș vrea să încep așa un pic și să trag o concluzie. Eu când vreau să fluier, fluier, pare un film a cărui denumire mi-exprimă o persoană, o decizie, o situație destul de sigură. Ce a reprezentat acea afirmație? Și mă refer la titlu. O parte din dumneavoastră ca regizor sau pur și simplu v-a inspirat altceva? Aș vrea să spun că titlul a venit de la mine, dar n-a venit de la mine. Filmul a plecat, de fapt, cu ani în urmă, cu, nu știu, 12 ani față de momentul lansării lui, de la o piesă de teatru, scrisă de Andreea Vălean, care se numește Eu când vreau să fluier, fluier. Diferită e drept de film, însă s-a păstrat ceva din în primul rând din energia piesei. Mă rog, sunt medii diferite, într-un fel se face film, într-un fel se face teatru, sunt rigori diferite, dar acolo era vorba tot așa despre niște copii într-un penitenciar pentru copii care la un moment dat iau niște decizii nefericite, dar care și le asumă. Titlul ăsta poartă ceva din energia deciziilor copiilor lor și energia asta a fost transportată, translatată din piesă în film în momentul în care am scris scenariul. Și de acolo e treaba asta, cu, într-adevăr, cu afirmație, cu îmi iau lumea în piept. Da. Exact, da. Acest lucru exprimă, adică a fost primul lucru la care m-am gândit când am auzit denumirea filmului. Uh-huh. Cum v-ați simțit în momentul în care ați luat acel premiu la Berlin? Am simțit bine. Nu știu cum... Sunt... nu vreau să par așa de o falsă modestie, dar cred că premiile trebuie privite în perspectivă.
Mie mi se par folositoare, fiindcă sunt cumva o garanție sau poartă cu ele un soi de garanție că mergi la un film care a fost recunoscut. Fiindcă noi nu avem posibilitatea să promovăm filmele așa cum am vrea sau așa cum ar trebui promovate, fiindcă nu există finanțe pentru așa ceva. Și atunci, premiile, așa cum le văd eu, sunt în primul rând un vehicul pentru așa ceva. E un vehicul de promovare, un premiu. Și în momentul în care am luat premiu, exact la lucrul ăsta, a fost primul lucru la care m-am gândit, a fost că va fi o carte de vizită pentru public. De aici și de aiurea. La fel și aici, cu box. Când am fost la Carlo Vivari, e foarte diferit festivalul unul de celălalt, Berlin, de Carlo Vivari. Carlo Vivari e un festival foarte aspru. Un festival care, cum să spun, nu are. Lumea merge la Carlo Vivari, e o stațiune, de fapt, și lumea merge acolo strict pentru festival. Altfel, în restul anului, orașul e așa, un oraș frumos, pustiu. Sunt ruși bogați care merg la tratament. Și publicul care vine la film nu vrea să piardă nimic, așa că dacă îți vine la film și nu i-au plăcut primele 10 minute, a plecat. Și de asta e foarte special, special Carlo Vivari. Și la fel, în momentul în care am luat premiul Carlo Vivari, la fel, primul gând a fost că mă va ajuta să-l promovez. Vedeți? Da, am aflat și lucrul acesta că în 2015 ați primit acest premiu din partea Federației Internaționale a Criticilor și Jurnaliștilor de Cinematografie, Carlo Vivari, și vă felicităm și pentru lucrul acesta. Așa, să mai spun totuși ceva legat de eu când vreau să fluier, fluier. Maestrul Tudor Caranfil spunea că dumneavoastră ați speriat ursul cu acest film. De ce credeți că ați spus lucrul acesta? Nu știu să vă spun, domnul Caranfil găsește întotdeauna formule atipice și foarte poetice. Nu știu, cred că ar trebui întrebat dumnealui. A fost. Ce pot să vă spun e că m-am simțit bine cu Fluier. Adică a fost un film. Pe care m-am simțit bine să-l prezint. Sunt convins de lucrul E acesta. un film. Fiecare film are cumva destinul lui, specificul lui, poezia lui. Eu cum vreau să fluier, fluier, e un film prietenos cu publicul. Și cald, așa, și. Da, box nu e așa. Nu, Deși box. ambele sunt povești parțial sau integral romantice, adică au Exact, partea exact. lor de. Da, Box e un film care fluierul venea foarte mult către tine ca spectator. E, nu, Box așteaptă să te duci tu către el. E, dacă vreți, eu așa văd relația asta spectator-film, e ca o relație dintre un bărbat și o femeie. Câteodată vine femeia, câteodată merge bărbatul. În situația asta, pentru mine întotdeauna spectatorul e bărbatul și filmul e femeia. Și box așteaptă să te duci la el. Nu vine către tine. Însă în momentul în care te duci către el, te primește după socoteala mea așa cum nu te primește fluierul și îți oferă bucurii pe care nu ți le oferea fluierul. Am înțeles. Ce am mai aflat a fost faptul că pentru realizarea acestui film Box, noastră ați intervievat, să spunem așa, aproximativ 2000 de persoane ca să găsiți personajul acela pe care vi l-ați dorit. Deși v-ați dorit să aibă o vârstă de 30 și l-ați găsit la 17, corect? Sper să nu greșesc, 18, da. 18. Și ați spus, da, acesta este bun pentru filmul meu. De ce? Inițial eu am căutat
am vrut să fac o poveste despre doi oameni din lumi diferite și, într-adevăr, personajul masculin avea 25-30 de ani, pe aici se mișca. Și am intervievat, într-adevăr, pentru rolul ăsta, peste 2000 de actori sau non-actori. Și nu am găsit ce căutam, fiindcă trebuia să fie un cumul de calități. Da, de calități, de argumente cu care să vină omul respectiv. Un anumit soi de prezență, un anumit soi de durere pe care să o aibă sau pe care să o poată juca. O condiție fizică impecabilă, mult, mult peste medie. Condiție fizică a unui luptător profesionist. Curaj, disponibilitate. Când zic curaj, nu curaj să ia pungi, să dea pungi, ci un curaj în a-și explora emoțiile și anii le împărtăși. Ori nu am găsit omul ăsta. Și atunci, eu am o școală de actorie în București și lucrând, am făcut la un moment dat o grupă. Numai pentru bărbați, așa am înțeles. De bărbați. Sportivi. Da, exact. Am făcut o grupă în care jumătate erau băieți din mediile astea, box, lupte, kickboxing, diverse forme de lupte, de sporturi de contact, și femeile erau din zona în care gravita personajul feminin, adică femei în jur de 30 de ani, 35 de ani, intelectuale, cu familie, astfel încât să văd interacțiunea dintre cele două lumi și să pot lucra, să mă ajute la scenariu. E, în momentul ăla a apărut Rafael Florea, cel care joacă acum rolul principal în box. El nu era deloc pe vârsta pe care o căutam eu, numai că avea ceva special. Am lucrat cu el, s-a terminat cursul ăsta, după care am continuat să lucrez, am lucrat un modul 2 cu el. Deja lucram de câteva luni și la un moment dat m-a lovit că eu de fapt caut ceva ce am deja lângă mine. Atât doar că nu are vârsta pe care o caut eu. Și atunci am modificat scenariul astfel încât să se potrivească pe vârsta pe care o avea Rafael atunci. Cât de pasionat trebuie să fiți de ceea ce faceți dumneavoastră ca să aveți atâta răbdare, atâta timp să căutați un personaj, să modificați un scenariu dacă trebuie, astfel încât filmul să fie acela pe care l-ați dorit sau poate nici nu vă așteptați să aibă un final așa cum, nu știu, că bănuiesc că de la proiect până la final, structura filmului se modifică în permanență. Se modifică, într-adevăr. La box nu s-a modificat foarte mult, însă din momentul în care am bătut în cuie scenariu, l-am adaptat pentru Rafael, apoi l-am adaptat din nou pentru Hilda fiind de etnie maghiară, am vrut să l-am rescris pentru ea după ce am hotărât că Hilda va fi protagonista. Nu s-a schimbat foarte mult, dar din momentul scenariului, însă într-adevăr până la scenariu a trecut prin câteva peste 20 și ceva de drafturi. De variante. Da, da. Astfel încât în momentul ăsta, dacă cineva citește versiunea inițială, e un cu totul alt film. Dar un cu totul alt film. Și da, e un soi de căutare, dar care mie îmi face mare bucurie. Eu cred că este greu să fii doar regizor, cred că este indicat sau ideal să fii exact așa cum sunteți dumneavoastră, și regizor și scenarist. Că puteți crea un proiect de la un capăt la altul, iar rezultatul se apropie de, că bănuiesc că, de sufletul dumneavoastră. Că în tot ceea ce faceți există partea aceasta umană care vă reprezintă. Cu siguranță, adică ceva din Silviu, din Fluier, e ceva din mine acolo, așa cum e ceva din mine și în Hilda și în Rafael și în tot ce se întâmplă, chiar dacă eu n-am
trăit niciodată o aventură de felul ăsta, nici când am avut 34, nici când am avut 19. Dar ceva e acolo. Mi se pare că te costă ca și regizor atât de mult un film pe care stai 3 ani, 4 ani, încât povestea cu pricina trebuie să simți tu foarte tare că e nevoie să o spui, fiindcă altfel nimic nu justifică sau nu poate să justifice travaliul ăsta decât un soi de masochism. Să stai pe un proiect 4 ani și să-l toci așa mărunt. Dar așa cum a fost și cu fluier, așa cum e cu box, mai mult decât cu fluier, cu box, e o poveste care eu am sentimentul că trebuie spusă. La fel e și cu următorul meu proiect, cu America. E un scenariu la care lucrez cumva de 14 ani, cu întreruperi, firește. Zici de el. Da, și dacă nu simți tu că trebuie să le spui și că nu le va spune nimeni mai bine decât tine, nu merită. Am înțeles. Aș vrea totuși să stau un pic pe la etapa aceasta a filmului box și să ne spuneți cum totuși dumneavoastră anterior ați spus că nu ați trăit și nu ați fi trăit o astfel de poveste, de aventură pe care ați creat-o în acest film. Totuși i-ați dat viață. Cum v-ați simțit ca și creator al acestei povești? Minunat. Minunat, fiindcă cumva catarsisul pe care l-are spectatorul l-am și eu în momentul în care fac ceva, în care creez ceva. Spectatorul are trăiește cumva în sala de cinema prin procură o viață pe care nu are ocazia să o trăiască acasă. Și eu trăiesc prin procură scriind sau compunând vieți pe care nu am ocazia să le trăiesc. Decât prin filme. Exact. Este un loc, cum să zic, este o alegere frumoasă și sunteți un norocos sau, nu știu, filmul are norocul dumneavoastră. Că... Eu sunt un norocos, într-adevăr. Am înțeles, suntem convinși de lucrul acesta. La un moment dat a spus dumneavoastră că aceste două personaje din film nu trebuiau să se întâlnească. De ce ați afirmat așa? Pentru că am înțeles că este o dragoste destul de pasionantă, de puternică între cele două personaje. E de văzut filmul, că cumva ca să aflăm cât de puternică sau cât de pasională e povestea de dragoste. Pe mine nu asta m-a interesat. Nu m-a interesat pasionalitatea poveștii, aspectul ăsta. M-a interesat procesul de maturizare al oamenilor ăstora. O maturizare pe care o trăiește el la 18 ani, la 19 ani cât are în film, și o maturizare pe care o trăiește ea, întârziată, e drept, la 34-35. Asta m-a interesat și spun că nu trebuiau să se întâlnească, fiindcă momente de felul ăsta de luciditate câteodată costă. Costă ulterior. Nu întâmplător, Camil Petrescu are la un moment dat într-o carte câtă luciditate, atâta dramă. În momentul în care începi să devii lucid, trăiești o viață autentică, în momentul în care începi să fii sincer cu tine, începi o altă viață, nu neapărat mai bună decât cea pe care o trăiești în minciună. Se spune totuși că pe lumea asta nimic nu este întâmplător. Dacă ar fi să ne luăm după această replică, am spune că și întâlnirea celor două personaje era undeva planificată de dumneavoastră în cazul de față. De mine. De mine. Asta cu întâmplător pe mine mă amuză de fiecare dată, fiindcă la fel fac și eu. Îmi spun că nu întâmplător am făcut lucrul ăsta, ci fiindcă, dar de fapt eu îl fac post-factum neîntâmplător. Înțelegeți? Fiindcă caut să-mi ofer argumente pentru alegerile făcute. Eu nu cred foarte tare în destin, trebuie să se întâlnească.
Și totuși, există. Sau mulți oameni s-au convins de lucrurile acestea. Destinul este un destin bine stabilit. Nu știu dacă cât este de adevărat. Dar dumneavoastră ne demonstrați prin filmele pe care le realizați. Mi s-a întâmplat, nu știu, în proiectele pe care dumneavoastră le-ați realizat până în momentul de față, să prezentați într-un film exact, sau într-un scenariu, sau într-un proiect, exact o poveste pe care v-ați dorit-o în viața dumneavoastră, dar pe care ați fost în momentul respectiv conștient de faptul că n-o să se întâmple niciodată. Sau v-ați dori să faceți lucrul acesta în viitor? Așa aflăm și dacă aveți un proiect pe care nu vi l-ați realizat în viață. Da, știți cum, e grozav să scrii poezii, fiindcă poți să scrii, nu știu, o poezie pe zi, sau dacă ești foarte minuțios și lucrezi la detalii, o poezie într-o lună, în două luni, în trei luni, în mare poate. În patru ani. În patru ani, da. În momentul în care scrii, în momentul în care faci film, nu ai foarte tare șansa asta, fiindcă e... filmul se face cu bani mulți, se face greu, greu, adică se face rar. Eu nu fac atât de mult film pe cât mi-aș putea permite, așa că îmi selectez foarte, foarte bine poveștile pe care vreau să le spun și nu, de fapt, unde vreau să ajung, nu am luxul ăsta. Am înțeles. Eu nu trăiesc prin poveștile pe care le spun, în schimb prin personaje, da. Mă sigur. Ați fost și în America și ați cunoscut cinematografia americană, să spunem. Ce ați reținut din acea poveste pe care ați trăit-o acolo? Și aș vrea să ne spuneți în primul rând dacă dumneavoastră considerați că ceva din ceea ce ați întâlnit acolo în cinematografia americană ar trebui aplicat și la noi. Sunt două paradigme diferite, fundamental diferite, și cumva de aceea nu prea suportă alăturare și asemănare, fiindcă acolo filmul e o afacere, așa cum e, dacă vreți, creșterea puiilor sau orice altceva. E drept că există cumva două aripi, există filmul de Hollywood pe coasta de vest și pe coasta de est filmul independent, dar în ultimii 30 de ani filmul independent s-a schimbat și a devenit cumva o poartă de intrare către Hollywood. Acolo producătorul e cineva care vine cu banii și așteaptă ca banii aceia să se întoarcă înapoi plus un profit. Asta impune anumite restricții și o anumită cenzură în alegerea subiectelor, în alegerea modului de prezentare. La noi lucrul ăsta n-ar fi posibil oricum. Nu e posibil nici la noi, nici în toată Europa. Sistemul funcționează prin ajutoare sau împrumuturi din partea unor instituții guvernamentale sau regionale sau paneuropene. Asta impune o altă cenzură și un alt soi de selectare a subiectelor. Dacă e să revin și să răspund așa verde la întrebarea dumneavoastră, singurul lucru care mi se pare că îl au cei care lucrează în cinematograful independent american, nu cel de Hollywood, și nu-l avem noi, e noi uităm foarte repede cât de norocoși suntem. Adică bucuria în a face lucru pentru care te-ai pregătit o viață. Indiferent că suntem actori, indiferent că suntem regizori. Sunt convinsă de ceea ce spuneți dumneavoastră. Aș vrea să ne spuneți câteva cuvinte și despre viitorul dumneavoastră proiect, România. America. America. Am gândit la România, ați văzut? Rămân în România. Da, de fapt e, așa cum l-am văzut eu, e o parte a unei trilogii despre sufletul balcanic. Și America e prima parte. De asta n-ați greșit foarte tare când i-ați spus România.
Și prima parte, adică filmul ăsta, e despre vis. Despre cât de negativă cumva e speranța. Speranța poate fi și negativă? E mai degrabă negativă. Mai degrabă negativă, fiindcă... Nu e sigură. Nu, fiindcă noi am sperat, au venit rușii peste noi și noi am sperat că o să vină americanii și să ne salveze. Și în afară de câțiva oameni care luptau prin munți, am tot așteptat ca națiune. Speranța, de fapt, e o formulă paralizantă din punct de vedere acțional. Nu te lasă să... Adică stai și speri. Corect. Da? În loc să te ridici și să te apuci. Așa. Noi stăm în fața porții și sperăm că trece fata care ne iubește, că trece o mașină mai frumoasă sau ce vrem noi. Câștigăm la loto. Sau câștigăm la loto, da. Și da, e despre vis și despre speranță și e un scenariu care mie foarte drag așa și mi se pare că la fel că e o poveste care trebuie spusă și care merită spusă. O să fim convinși noi în momentul în care vom vedea și filmul, cu siguranță. Ați putea să regizați un film al cărui scenarist nu sunteți noastră? Aș dori. Da, aș vrea. Aș vrea să... mă rog, la Fluier am fost doi scenariști. Am fost eu și Cătălin Mitulescu, producătorul filmului. Da, eu cred că e un... e un mușchi pe care mi-ar place să-l antrenez. Adică să intru într-un proiect în care nu sunt investit personal și în care să lucrez ca un meșteșugar priceput. E o calitate pe care nu știu dacă o am deocamdată. Cred că vine așa odată cu maturizarea artistică. Nici nu știu dacă vreau să o am, dar aș încerca cu siguranță. Adică m-aș bucura foarte tare să iau un scenariu, citesc scenarii ale altora în speranța că voi găsi un scenariu care să fie, nu știu, pe potriva mea și pe care să vreau să-l fac. Și m-aș bucura să încerc, da. De ce v-ați dori să deveniți regizor? Oh, e o poveste foarte lungă. Foarte mult timp nu mai avem, dar pe scurt te puteți spune. Da, a fost cumva din totdeauna un lucru care m-a provocat. La un moment dat am văzut un film în cinematograf la Reșița, orașul în care m-am născut eu, Wild at Heart, Inima sălbatică, lui David Lynch, care m-a emoționat foarte tare, care m-a marcat fizic aproape. Și atunci eram în clasa 11-a și atunci mi-am zis că aș vrea să pot să fac și eu lucrul ăsta, să fac oamenii să le vină rău. Și... asta v-ați dori, da? Da, mă bucur atunci când pot să emoționez oamenii. Mi se pare că e nemaipomenit să îi faci să se curețe cumva de emoțiile negative. Mie mi-a prins bine că mi-a fost rău atunci. Văd că arta este, cred că, cel mai bun mijloc de a te vindeca de orice negativ. Așa simt eu. Noi vă mulțumim pentru că ați venit la Ploiești. Vă mulțumim pentru că ne-ați adus așa filme frumoase. Vă dorim mult succes și vă așteptăm cu cât mai multe noutăți aici. Să nu uitați că Ploiești este un oraș cultural important care iubește filmul, iubește talentul și iubește pe românii talentați. Mulțumim frumos! Și eu vă mulțumesc! Și aștept pe spectatorii noastre, pe telespectatorii noastre la cinema, la Twist. În mod sigur vor veni. Să rămână! Mulțumesc frumos! Astfel, alături de un autor...
desăvârșit prin creațiile lui, am definit o legătură strânsă pe care o avem cu cinematografia, ca fiind o poveste romantică dintre un bărbat și o femeie, poveste în care spectatorul este întotdeauna bărbatul, iar filmul este femeia, personaje care dintotdeauna au determinat arta să existe.